Salut! Avem un Mercedes, un GLE gri, care a fost echipat cu o cutie portbagaj Motion 3 cu profil low, cu bare Edge. S-a optat pentru configurația asta ca să aibă un profil cât mai jos, cât mai frumos, și în același timp clientul a mai echipat mașina și cu un suport de biciclete, un two level compact, 3 poziții, posibilitate de extindere la 4 biciclete, are acces la portbagaj, nu are nicio treabă cu portbagajul, poți deschide portbagajul pentru că suportul de biciclete se basculează și în momentul în care deschide haionul, cutia nu atinge, deci nu interferează cu cutia. Și se și asortează, zic eu, drăguț, titanul ăsta de la Thule, de pe cutiile Motion 3, cu mașina. Dacă vă place, dați-ne un telefon.